Da. Nu mănânci fără să fii în post religios. Da. Deci, există prima abordare care se cheamă 16 cu 8. Adică 16 ore din zi nu mănânci, 8 ore mănânci. Și sunt adepții și fanaticii acestui tip de fasting sau fasting intermitent care spun că tu dacă mănânci doar în 8 ore, adică să zicem că mănânci astăzi la 6 și nu mai mănânci până mâine la, nu știu, 16 ore, cât? Bun. La 10. Și oamenii cred că făcând acest lucru în orele alea în care tu nu mănânci, corpul va arde grăsime și vei slăbi. Însă lucrurile nu funcționează în felul acesta pentru că tu poți să faci fasting-ul acesta de 16 ore, că dacă în alea 8 ore te duci și mănânci o pizza și mai mănânci nu mai știu ce, ai ținut degeaba. Ne întoarcem înapoi la acel calcul matematic. Bași mai mult, pui și pe dreapta un pic, știi? Ai în cazul ăsta și pe dreapta și pe stânga. Exact. Și mai e abordare și de aici, practic, devine din ce în ce mai extrem. După aia mai sunt adepții fastingului de 24 de ore, adică nu mănânci nimic toată ziua. Din nou, dacă tu nu mănânci nimic azi toată ziua, iar mâine, poimene și tot restul săptămânii compensezi, din nou nu vei rezolva nimic, deoarece mănânci mai mult, îți acoperi și ce nu ai mâncat.